Fraților, aș vrea să fim cu luare de aminte la ceea ce cerem lui Dumnezeu. Aleluia. Pentru că și cuvântul lui Dumnezeu, El vine și îți dă. Dumnezeu vine și îți dă și tu nu știi ceea ce ceri. Mă numesc Barbu Ilie, sunt din Moravița și este pentru prima oară când vin în mijlocul vostru. Astăzi am venit să mă bucur împreună cu voi. Iisus Hristos este Domnul care ne-a scos pe fiecare de acolo de unde ne-a scos. Și dacă nu ne recunoaștem, fraților, că suntem slabi, că suntem țărână și este cu neputință să nu fi greșit înaintea lui Dumnezeu, știi că nu l-ai cunoscut pe Dumnezeu până acum. Așa și eu am cerut lui Dumnezeu, fiind șofer, nu prea am timp să citesc din cuvântul lui Dumnezeu. Și tot mă iau cu treburi acasă, cu una, cu alta și uit să mai citesc. Am o aplicație pe telefon, Biblia, și zilnic mi-arunc privirea în cuvântul lui Dumnezeu și încă câte un verset în fiecare zi se schimbă verset. Și am zis, Doamne, dacă mă vei trimite în pușcărie, acum am timp să citesc. Dar eu am cerut după mintea mea. Dar Domnul, slăvit să fie, lucrează după mine. Lucrează după înțelepciunea Lui. Pentru că nimic nu este la voia întâmplării. Pe data de 22 ianuarie anul acesta, eram între Făget și Lugoș, conduceam un camion de dezăpezire a drumurilor de 7 tone jumătate, încărcat cu vreo 4 tone de nisip și sare. În jurul orei 5, jumătate, 6, ațipesc la volan și mă răstorn cu camionul. Eu împreună cu colegul meu din dreapta. Mulțumim lui Dumnezeu că în acea seară Duhul Domnului a trezit-o pe mama mea și s-a rugat pentru noi. Ca mâna Lui cea Sfântă ne-a scos din acea nenorocire. Camionul s-a răsturnat pe partea dreaptă, noi am ieșit afară prin parbriz, doar cu mică vânătare. De ce? Pentru că spune așa, în Psalmul 91, cel ce tă sub clopotirea celui prea mare. Și zice despre eu, fiind țărână pământească, am început să zic, Doamne, dar de ce ai îngăduit să trec eu pe acolo? Doamne, dar de ce tocmai acum? De ce ai îngăduit? Și am început pe drum, pentru că eram în pădure, să mă cerc un pic cu Dumnezeu în sinea mea. Dar la urmă am zis, Doamne, dacă Tu ai îngăduit să trec pe aici, totul mă vei scoate. Și mulțumim lui Dumnezeu, îi mulțumesc lui Dumnezeu că n-am pățit nici eu nimic și nici colegul meu. Puteam să murim amândoi pe loc. Dacă ușa se deschidea din dreapta, eram morți amândoi. Dacă ne arunca prin parbrizul mașinii, lama ne tăia în două pe amândoi. Dar mâna Domnului ne-a salvat. Pentru că El nu lucrează după mintea mea sau mintea ta, ci lucrează după planul Lui. Aici depinde de tine. Te cuprinzi și tu în El dacă faci voia Lui? Sau tu te schimbi? Dacă vrei, vei intra în împărăția lui Dumnezeu dacă faci voia Lui. Și eu am cerut. Dar eu n-am văzut și n-am conștientizat. Păi n-ai cerut tu Ilie timp să citesc Biblia? Poate, eu am citit Biblia. Astăzi, din 9 ore care le muncesc pe zi, nu știu dacă jumătate de oră cât mă duc până la magazin, că aduc cu camionetă, un sac 2 de ciment și despre stau. Și mulțumesc lui Dumnezeu că n-am conștientizat, vă zic, 3 luni de zile, 4, n-am conștientizat. M-am dus la magazinul la care noi avem contract cu ei, după ciment. Așa lucrează Dumnezeu. Tot prin copiii lui lucrează. Și acolo vânzătorul, ea neștiind, este copil. M-am dus în spate cu el și am văzut o Biblie deschisă. Am văzut cuvântul lui Dumnezeu. Și am zis, cine este copil? Știam că și magazinul este a unor patroni spocăiți. Și îmi zice, eu. Și urma să merg în pauză de masă. Să citesc și să servească masă. Și atunci Duhul Domnului m-a conștientizat. Doamne, cât sunt eu de păcătos.
Eu stau toată ziua pe telefon și tu mai dat timp să citesc Biblia și eu n-am înțeles lucrarea ta. Și m-am certat cu tine că eu trebuie să plătesc 125 de milioane mașina ce a rămas răstărnată. De aceea vă zic, fraților, aveți grijă ceea ce cereți lui Dumnezeu. Aveți grijă ceea ce cereți lui Dumnezeu. Căci Dumnezeu, cuvântul lui Dumnezeu spune că de celor ce cer cu gândul să nu risipească. Eu am cerut timp să am timp să citesc cuvântul lui Dumnezeu. Și Dumnezeu m-a primit timp. Dar eu n-am primit la binecuvântare. Și am zis, Doamne, pe copilul său. Mai luat acum și 125 de milioane, Doamne. Dar nu m-am gândit. Deci vine binecuvântare. Că dă timp de citit. Păi n-ai cerut bine timp de citit? Păi citește acum. Vedeți cum lucrează Dumnezeu. Nu lucrează după mintea omului, ci lucrează după înțelegere.